Iată că asta și iepurașul. De data asta are culoare albă. Sunt curios să vedem ce ne aduce. Dacă tot ați fost cu mine, vorbeți cu mine de ceva în ziua de Paște sau mai devreme. Ia să vedem. Ne dai pe canal ceva? Da. Să ne filmați? El, bună ziua! Noroc. Păi știu că trebuie să vă ceară voie dacă ar fi să poți. Nu cer voie, bă. Nu cereți voie? Nu. Vă convine bine, nu vă convine că vă fac reclamă. Trebuie să plătiți Păi oameni de aici. Vă fac reclamă. Amenda o plătesc oricum. Hai, ce mai Lăsăm tot aici la dumneavoastră să scăpăm și noi. Da. E greu, frate. Deci nu. Asta trebuie trasă. 80 de kg are. O trag, da. Trag mașina cu tot. Hai, trag. N-am băgat, că nu. Puneți-l aici pe dreapta. Deci aici a lăsat? Aici îl desfac. Mamă. Hai, jos, jos, jos. Hai, nu pe asfalt. Pasar? Pe asfalt, da. Așa. Cine? Aici. Avem aici factură. Da. Cât e 7400? Plus amenda, plus. Plus amenda, plus că ne-ați filmat. Asta e mic amenda, dar eu zic că e de jos cât de cât, nu? Asta pentru voi. Că v-ați chinuit cu el. Să vă dăm și bani, da? Să-i numărați. L-am pus din asta mai mare, asta să fie mai ușor. Cel mai bine. Da. 85 de kg are. Așa, una rămâne la noi. Aveți și căști la aici, tot? Da, da. Cred. Nu, am plătit și alea. Văd că e desfăcută. Trebuie să-l deschideți să... Păi căștile, altceva. Altceva nu, da. Hai să ne ajutați nouă. Dacă era desfăcută, mă gândesc. Nu sunt căștile. Uite, văd aici ceva, dar nu știu să de mâna. Asta un pic asta. Ia să vedem. Deci ar fi una și mai trebuie încă una. Nu e. Nu, eram sigur că se întâmplă ceva, că era desfăcut. Una e. Ha? Una e. Trebuiau două. Sunați la ei? Dar trebuia bine scos. Sigur n-a cum face. Nu, e roata. Aici erau.
Deci n-a luat decât una singură. Aia e spatele. Exact. Să fie Exact cascată. asta. Aha, bun. Bun, acum că e în regulă totul. Bateria e? E. O gagică gonflabilă, nimic. Nimic, vedeți? Mai puneți ceva și vă duceți și găsiți. O zi Vă bună pun să... drumul Sănătate, nu mai frumos. Să trăiți. Da, mă. Se arată mișto și casca. Ia să vedem casca. Mamă, cum Ia puneți-o. e spulă. Mamă, în cosmos. Mamă, ce mișto, exact cum am găsit. Super. Acum să văd dacă pot să merg cu ea. Că așa e, dar să văd dacă pot... Vai, ce mișto. Păi, într-adevăr, astea sunt. Iată că și pelicanii sunt curioși. S-au adunat toți deasupra noastră. Sunt curios să vadă cu ce a venit iepuraș. După care se vor duce pe balta mare, unde își vor lua prânzul. Odată apeși pe... Dacă... Dar prinde becuros? Da. Motociclistul. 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 Pe ce apeși? Păi nu știu, că nu știu pe ce apăs. Pe ce ai apăsat? Nu știu. În urmă cu 3 luni am făcut o comandă la o firmă din Iași pentru achiziționarea unui scooter, alții îi spun motor electric, alții bicicletă cu motor, mai multe versiuni datorită restricțiilor
care se impun dacă mergi cu viteză mai mare sau mai mică. De exemplu, referindu-mă la ce am luat eu, am luat cea mai puternică bicicletă cu motor sau motor electric și cea mai solidă, ca să zic așa, își permite să țină 200 de kilograme fără nicio problemă, urcă pantă la 30 de grade, deci cu 2 persoane nici nu simte. Vom face și o mică probă, dar mai întâi să vă prezint oarecum această minunăție. Are aproape 2 metri și jumătate lungime, un motor electric, care dezvoltă o putere de 2000 de W și care are o autonomie de mers de circa 50 de km, totul în funcție de mai mulți factori, respectiv viteza, înclinarea suprafeței pe care circulăm, precum și starea drumului. Este prevăzută și cu a doua baterie, deci folosind cele două baterii putem ajunge la 100 de km autonomie. Este foarte bine și zic eu suficient pentru deplasări pe timp de vară și fără greutăți prea mari. Acestea fiind zise, vom trece și la partea practică. Ne pregătim serios de plecare. Probabil că vom merge la început prin țară. Începem cu Delta, partea de est, Galațiul, după care vom veni acasă să vedem dacă ne acomodăm cu dormitul în autorulotă, cu viața de nomad. Urmând ca mai apoi să mergem în Turcia, de-aia am și cumpărat acest scooter, îl vom atașa la spatele rulotei și vom putea merge mai ușor prin
orașele aglomerate, mai mult pentru a ne delecta privirea. Vă mulțumesc!